facem o ieșire. Așteptăm încă să vină băieții, dar după se vede că am început să plouă. Așa că băgăm niște fistic și așteptăm să vedem ce-i cu vremea asta. Mergi, mergi, mergi. Ceau, Robert. Te-ai apucat de uda florile? Da, da, da. Da, parcă n-am mai fost pe ploaie. Nu ud o leacă, nu mai crește mintea. Mai crește mintea de acum sau nu mai crește? Nu mai crește? E bine. Opa! De când o decopertat aici? Picure! Plouă din nou. Și un map to this. Best before 21 a 10 2020. Ce ne best before? Poate să fiu. Ha? Mănânc de alea extract. Asta e, dacă asta a rămas prin rucsac, ăsta postă. Nu, bă! Bagă în buzunar. Am vrut să văd ce faci. Bagă în buzunar, că mă trigăresc imediat. Crezi că Daniel e mai prejos? Și mănânce? Da, cred că mai mâncăm. Zuzu, fix, bogat în proteină. Asta e expirată. Da, din 2020. Alta n-am. Ia uite, puțini grăsimi în carne, grăsimi saturate de alea nașpa decât în brânză. Ce zic și eu. Hai, brânzoșilor. Șoricel. Lasă omul să-ți tragă sufletul. Taci la arme! Uite că a ieșit și Sorică. Da, da. Te-ai dus, o leacă. Am stat vreo 2 ori, m-am uitat după Daniel să văd. Nu, era în spate. Cald și s-a oprit ploaia.
ceea ce e bine. Așa să vină Dani. Hai, Dani! Aia zic, da, curățat și greblatul, leacă. Trebuie curățat greblat și folosești feature-urile naturale. Da. Dar și după aia... Cine mai vine la Bodeș să facem între ele? Prima dată, deci trebuie curățat, după aia trebuie bătătorit. Și după aia, vezi că e nu așa. Știu. După aia vorbim de contrapante și de alte. Bine. Vine Daniel. Hai, Dani, cum e cu electrica? Fără electrică. Am fluierat de 2 ori la el, nici măcar nu m-a băgat în seamă. Da, n-am auzit. Daniel, prezintă-ne bicicleta ta. Nu mai pot. Bicicleta nu mai pot. Comensal Meta AM 2021, cașima tot ce se poate. Ce pe acolo? XT, nu trage la deal, nu? Trage mai bine electrica. Așa. Stai o leacă. Stai să pornești și eu buletul. Hai, pornește. Bolet. Acum al doilea bike check. Comensal, mă simt în inferioritate. Tot AM29. Mai părșoasă așa din 2020. Aia 2021. 2019. 2019. Așa. Hai zic ce să spui. Păi zi, ce ai pe aici? În afară de ce stoc. Hai. 36. Așa, hai că asta e stoc, altceva. Performance. Așa, oricum e stoc. Ăsta nu-i stoc. Ăsta nu a venit cu bicicleta. Moș gard. Ăsta nu a venit cu bicicleta. Asta e de la Decathlon. Așa. Pedale, ce pedale ai? Ce pedale ai? Nu proof de alea la 70 de lei. Bun. Foarte E bun, e bun. Asta e un șmen. Asta e o mizerie. Asta e de la Levzi, asta e un șmen. Ăla lui Daniel e mult mai fain. Așa. Care l-are el. De ce? Ce ai? Toate de când sus cu bani. Da, dar e al model. E mai țăpănosă. Păi da, uite aici, Fox 38 cașima, adică nu te uita la ce e pe bicicleta aia față ce e pe bicicleta asta. Deci ăsta e un șmen. Singurele chestii care le-am schimbat la troașca asta au fost seinturile, i-am pus seinturi pe față și pe spate și rotoarele. I-am pus ice-tech-uri de alea de XT. Așa. Calimeli, că și eu le-am schimbat. La fel, acolo. Este stoc. Și seinturile, uite ce frumos sunt acolo. Dar faci tu acum. Așa, la pârșocul ăsta de Canyon. Fai oval. De la Black. Deci ăsta. Așa, nu profurile. Dar fă în 30 de secunde. Aoleu, nu profuri. XTR, derailleur și schimbător. Discurile de XT schimbate, plăcuțele de XTR metal, frânele SLX. De carbon. Da, schimbător XTR de carbon. Șaua e schimbată Volt de la MTB cu gel foarte mișto, cu Chromalai aici. Și minunea asta de la Garmin e pusă. Handlebar-urile tot de la Lookproof. Tamagotchi-ul ăsta? Tamagotchi-ul ăsta, da, asta care te joci. Ăsta se joacă aici așa. Și cam atât, în rest e stoc. În afară de ce am schimbat. Schimbător, caseta e de XT, nu e de XTR. Cum pornește asta? Uite așa, apeși. Da, de la de lumină are. Și lumină. Adică l-am mai încărcat de un an, mai merge, Miramaș. Foarte bune astea din Decathlon, de la Between. Ții mai mult apăsat să se oprești. Gata. Fox 36 Performance și gata. Ritm. Frânele ține. Ritm, nu ce asta. Ține frânele. Frânele ține, că sunt ca XTR-urile. Ține frânele. Și 27. Alte 29. Este glumit cu ochii. Da. Și cam atât. Gata și cu bike check-ul. Pe unde o luăm? În dreapta e drumul nou neexplorat, în stânga e la nord. E drumul la GoPro. La Progo. Ia, e aici. Ce e aici? Da, înainte. Nu știu. Tot în drumul ăla, dă și astea de sus oricum. Păi asta.
Dacă nu, hai pe ăla. Oricum în pădure acum știi că așa e cum e aici. Și pe acolo pe pădure? Da, așa e. Să vedem, să vedem ce o să iasă! Să vedem pe unde mergem noi acum. Bă, hai că pare fain pe aici. Uau, ce betonuri! Uhu! Uei! Să luăm în față. Hai, în față, unde vrei în altă parte? Uite că pleoară. Ia uite. Ce viteză? Era mic. Era mărișoară. Da, grație, vă șansul ăsta aici. Să stai de la discurgere, eu să fac apa. Da, da, acum unde încotro o luăm? Da, da. Bine, păstrați distanță. Opa! Nu știu în ce parte. Hai încolo. Unde? Da. Unde? Că mi-a intrat noroi în gură. Fără frânii, hopa, că s-a terminat distracția. Păi gata, s-a sfârșit. Trebuie să o luăm la vali pe aici. Sigur, ia uzi ăla. În căutare de trail-uri noi. Căutare, dormim noi în pădure noaptea asta. Deci de-abia 5, mai aveam 3 ori, 4. 3-4 ori de lumină nimerim noi. Coborâm prin pădure și tot cum. Da? Coborâm, dar uite pe aici a mai luat-o cineva, cred că porci. Lasă șansul. Hai, băieței! Hai, că-i drepte! Hai! Da, așa, hai! Hai, că-i beton! Haide! Dă-i drumul, fără frână! Fără frână! Bă, fără frână! Ai putut surzica, mătii! Am intrat în... Bă, să uite pe ea că ți-i frâna apăsată! Să uite că ți-i frâna, e foarte lejer! Bă, dacă am intrat în zice... Ce-mi vine să mă scarp, nu pot să mă scarp. De ce nu poți să scarpi? Dai cu scarpinul. Nu, că faci mai rău. Dacă te... Știu. Dacă o lași așa, treci. Hai. Dacă te scarpi... Pune o coadă de lemn, hai. Lasă-o să curgă. Cioată. Era o cioată. Oh. Aia, uite aici. Bărmuri, tot ce vrei.
Hop, așa. Hop, așa. Uite, acolo e mai puțin abrupt. Da, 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 hai. Aveți încredere în simțurile mele, în care eu nu am. Hai, că oricum, orice am face, tot trebuie să ajungem acolo unde-i drum. Pare drumuleț așa de aici. Mai bine o luăm noi în sus, în pula mea. O, să văd că e fain. Hai. Hai să vedem. Trebuie să găsim un loc în care e mai lin. Mergem pe lângă ea. Ce-am făcut? Filmează încă. Noi ne afundăm mai adânc în păduri. Nu, pe acolo sus trebuie să ieșim, Alecu. Mai greu, mai... Așa nu e enduro, că-i protii. Cred că era mai bine pe din... Cred că era mai bine pe dincolo. Mai încolo, leac. Opa! Bună, iubita, dar ce murdară ești! Uite ce frumusețe e aici ale naturii. Frumusețe ale naturii. Cum mă treci bicicleta peste pe ăla? Da, tu știi ce balonecă pe aici? Hai, da, eu pe unde am venit? Tot pe acolo. Tot pe acolo. Hai. Băi, da, câte o roată pe rând, Daniele. Câte o roată pe rând, trebuia să o treci toată odată. Hai, că ai ajuns jos. Ne trebuie material pentru... Cum era gura păcătoasă la adevărat, crezi? Cur mă duc, adică în cur înțelegând mă duc încetinitor. E dracu, vreo viitor. Da, fix acum. Suntem în sezonul viiturilor în Bodești City. Am urcat așa. Să urcăm în S. Hop. Le dau și eu. La tine cu Da, am coleac de jetuț. pantofi. Mai avem puțin pe sus. Nu e nimic. Poate ajungem în spate la casă, la frumos. Dacă pocănim la poartă, nenea, ne lași pe noi. Uite ce curse exteriore. Da. Hai.
Mamă, lumina zilei. Ce jale. Jale, jaleu. Dani, vin să te ajut? Hai, deci? Mă duc. Hai, hai. De la mine tragi. Dar nu, că așa mă mai rezem, dacă nu e, de ce mă mai rezem? Te prinzi de copaci. Hai. Bă, da, ține așa și cu... Țin, nu? Trebuie ce Mădălin, că știi, oare tot fi fără cramponi de aia sau nu știu ce. Dar, holy fuck, dacă ține așa. Oh, că asta e ușor, numai ca ele. Am luat-o pe unii mai drept. Poftim? Ăla vine de la Oșlobeni. Ăla vine de la Oșlobeni. Prin lan, prin iarbă. Am găsit noi trasee noi, da. Am găsit trasee noi. Așa mergem. E drumul ăla, e drumul ăla care duce. E drumul ăla care duce jos acolo, Alecu, zic eu. Da. Ăsta e ăla care îți duce acolo. Asta duce la Oșor? La bicicleta? La bicicleta. Cum era? Nu mai știu. Dame el bicicleta. Hei Siri! Hei Siri, care hei Siri? Până auzi? Eu n-aș de la Queen, acum nu mai bicycle. Hei Siri! Play bicicleta. Fix aia. La Bicicleta by Carlos Vives and Shakira now playing. Aia. Îi dăm sandit? Nu n-ai unde, că aici intrăm. A, da, că e bucata aia pe care o traversăm din cu iarbă și după aceea iar pădure. Am pornit asta. Pe alea care am pus noi noaptea. Da, da, da. Bă, dar eu aveam pus la blocat cu băgare și ușor. Blocat.
Ah. Apă! Da, bravo! Ia! Te-a stropit? Da, nu? Scuze! Mamă, ce dripturi! Ha? Stânga! Da, nu, da, hai că ne prinde ploaia să spălăm și Problema e că eu vreau să fie curbat așa ca să nu-i vântul în freză. în culoarea aia. Hai, go!